Colega mea, Daniela, observați că nu e lângă mine, nu? Sau nu se observă lucrul ăsta, nu știu. Daniela e alături de doi invitați care au venit tocmai din Franța. Da, e țara aia unde e Paris, acolo unde auzi croissant, acolo unde e garçon și, apropo, pe calea asta îmi salut profesoara din clasa a doua de limbă franceză. Bonjour, madame, le profesor de francez. Și am să-i dau o legătură colegii mele, Daniela. Vor vorbi despre vinuri, pentru că francezii chiar sunt buni la vinuri. Bună dimineața sau bonjour! Bună dimineața, Ioane! Trebuia să mai adaugi un je ne mange pas si jour și ai fi dat bacalaureatul la franceză pe nota 10. Da, a fost vizibil că am dat bacalaureatul la franceză, da? Evident. S-a tot zvârcolit Voltaire și Hugo în mormânt, dar nu-i pe asta. Într-adevăr, avem parte de niște invitați deosebiți care au venit în Republica Moldova cu o intenție nobilă de a realiza un film documentar despre drumul vitivinicol, care sigur cel mai bine dezvoltat este exact pe mal de Dunăre. Totuși, care este povestea și de ce au ajuns aici, ce își doresc să facă, ne spun chiar ei nemijlocit. Bertrand Vansu, realizatorul filmului, și Tony Zaconi, asistentul acestuia. Bon matin, soyez bienvenus à Moldavie. Bună ziua! Bună ziua! Très bien! Bună ziua! Alors, on va parler en romain? Non. Pas encore. Pas encore. Deci încă nu vorbim în română, mai au ceva timp să înveți această limbă. Il vous plaît ici? À Moldavie? La Moldavie, oui, la Moldavie bien sûr nous plaît beaucoup. Pour moi c'est pas la première fois en Moldavie, donc j'aime déjà beaucoup la Moldavie. Et Tony, c'est la première fois qu'il vient en Moldavie et je crois qu'il l'aime déjà énormément. Oui, j'aime beaucoup. Oui. Moi, quand Bertrand m'a parlé de la Moldavie et de ses multiples expériences en Moldavie, ça m'a donné envie de le suivre dans cette aventure. Deci Bertrand nu este la prima experiență aici în Republica Moldova, a mai fost de câteva ori și este îndrăgostit de tot ce înseamnă țărișoara noastră. Uite, l-a convins și pe Tony să vină de această dată, care este pentru prima oară, dar sunt sigură că nu pentru ultima oară. Quelle a été l'idée de votre arrivée ici? Qu'est-ce que vous voulez faire? Parce que l'idée est très noble, mais très difficile en même temps. C'est pas si difficile, mais l'idée... Lors d'un voyage précédent en Moldavie, j'ai visité la plus grande cave de vin au monde en Moldavie. Et j'ai toujours eu envie de faire un film à propos du vin et de la Moldavie. Et pourquoi venir en Moldavie par avion alors qu'on peut venir en voiture? Et quand nous avons regardé la carte de l'Europe, nous sommes de Besançon, c'est à côté de la Suisse, en France. Et on regarde Besançon, on regarde Chișinău et on voit qu'il y a une route naturelle, bleue, qui s'appelle le Danube. Pleine de vent. Et on s'est dit qu'on allait suivre le Danube, rencontrer des gens qui font du vin dans chaque pays et faire un film sur le vin le long du Danube. Deci Bertrand susține că data trecută când a fost în Republica Moldova a mers la cea mai mare galerie subterană de vinuri din Republica Moldova și atunci a înțeles că vrea să facă un film despre aceasta. Uite, așa s-a pornit ideea. Ei sunt de origine din Besançon, din Franța, și au deschis harta. Au văzut că de acolo până în Moldova au de traversat exact Dunărea. Și de ce să vii cu avionul dacă poți să mergi cu mașina? Este atât de simplu, mai vezi ceva. Și așa să descopere toate zonele viticole de acolo. Mais c'était l'Hongrie, Autriche, France, Roumanie aussi. Roumanie. Et Serbie. Vous êtes arrivé, c'est la dernière destination, la dernière Moldavie. Destination est la Moldavie, avec la plus grande cave de vin au monde. Nous y étions hier, c'était formidable. Je crois que vous avez dégusté. Voilà, nous avons dégusté aussi, bien sûr. Normalement. Mais pas trop, parce qu'il faut conduire aussi, c'est un road trip. Mais nous avons dégusté. Mais vous conduisez les deux, oui? Oui, il y en a un qui boit et l'autre qui conduit. Ah oui, une fois sur deux. Ou alors... Où est la vérité? On prend le taxi. On prend le taxi, c'est mieux, c'est préférable. Deci, să vă zic și dumneavoastră, este ultima destinație, de fapt, Republica Moldova, pentru că aici este recordul din toate cele 7 țări în care au mers în călătorie. Vorbim de Austria, România, Croația, au ajuns cu bine aici. Au fost chiar ieri în vizită, au degustat vinurile, dar nu pot să bea foarte mult pentru că conduc mașina. De fapt, Tony zice că el mai mult e cu șofatul și Bertrand cu degustatul. Dar data viitoare se schimbă rolurile. Tony, tu es pour la première fois ici dans notre pays. Oui. Qu'est-ce qu'il te plaît de plus lors du vin? Qu'est-ce que tu as réussi à voir, par exemple?
Alors, quand Bertrand m'a proposé le projet, j'ai tout de suite accepté parce que, bon, c'est un projet autour du vin, mais c'est aussi un road trip qui permet de découvrir tous les pays jusqu'à la destination finale, la Moldavie. Ce qui me plaît en Moldavie, c'est tout simplement les gens qui y habitent. Leur accueil. C'est vrai. Voilà, on a encore un exemple aujourd'hui avec le très bon accueil qu'on a ici aujourd'hui. Merci. C'est l'accueil et c'est le mélange des cultures et cette richesse de la culture moldave qui est très, très intéressante. Je suis ici, on est ici que depuis 5 jours et c'est vraiment enrichissant de rencontrer les gens d'ici. Sunt aici de aproape 5 zile și Toni, fiind la prima experiență aici, la prima vizită în țărișoara noastră, spune că cel mai mult îi plac oamenii de aici, pentru că, deși este o călătorie cu subiectul vizat în primul rând vitivinicol, trebuie să recunoască că tot ceea ce înseamnă cultura și specificul uman este unul absolut senzațional. Je veux savoir plus d'informations en ce qui concerne ce film documentaire. Oui. J'ai reçu la présentation de votre projet et c'était écrit que tu peux conduire d'une main et faire les images d'une autre main, c'est vrai ça? Et comment est ça possible? C'est comme ça ou quoi? Oui, ça arrive. C'est parce que j'ai déjà fait un film sur un voyage à vélo. Les cyclistes? Oui. Ouais. Et je suis allé de Besançon jusqu'à Rome à vélo. On a fait 1180 km, on était plusieurs. Et effectivement, lors de ce voyage, je conduisais d'une main le vélo et je filmais de l'autre avec une... C'est une tradition pour toi, oui, deja. De voyager et de filmer, oui. El nu este chiar la prima experiență de a face un film documentar, a fost din Besançon până în Roma ca să realizeze un film despre ciclism, o distanță lungă, vă dați seama, așa că este deja obișnuit să filmeze, să prindă cadrele cu o mână și cu cealaltă să țină volanul sau deja să țină bicicleta. Comment et quand on va voir ce film documentaire? Alors, j'espère le plus tôt possible. Il y a énormément de vidéos, d'interviews, il y a énormément d'heures de vidéos. Donc le montage va être très long. J'espère finir le montage avant Noël. Oh, c'est rapide. Ouais. Filmul va putea fi urmărit destul de rapid, zic eu, pentru că, deși sunt foarte multe ore de montat, vă imaginați interviuri, peisaje, 7 țări, totuși, vom reuși să vedem aceste secvențe și film despre istoria cu vinul sau Danube. De ce frumos sună Dunărea? O să fie exact înainte de sărbătorile de iarnă. Pour combien de jours vous êtes ici encore? Encore deux jours. Je crois. Encore 2 jours ici, oui, seulement. C'est peu. C'est peu, mais par exemple en Serbie, nous sommes restés qu'une journée. Ah, j'ai l'honneur, merci beaucoup. Mai stau 2 zile acești tineri incredibili în Republica Moldova și mie mi se pare puțin. Dar se pare că în Serbia au stat doar o zi, așa că noi încă suntem norocoși. Dites-moi s'il vous plaît, en ce qui concerne votre projet, j'ai vu aussi qu'on peut donner pour la réalisation de ce projet, ou on peut donner. Oui. C'est quoi l'idée? Parce que je m'imagine que c'est pas seulement le plan financier, mais c'est aussi pour contacter avec les hommes, pour les informer. Oui, c'est aussi pour faire participer les gens autour de nous, pour qu'ils sont impliqués dans la réalisation du film. En participant financièrement, ils deviennent coproducteurs du film. Et c'est intéressant. Il va voir son nom là-bas, oui? Oui, dans le générique de fin, oui. C'est bien, de fapt băieții au încercat să facă și o strategie de marketing, să zicem așa, un PR la nivel internațional, pentru că au lansat o invitație pentru cei care își doresc să contribuie la realizarea acestui film documentar. Și astfel, cei care își doresc să vadă, de exemplu, numele lor în generic, în tot ceea ce înseamnă subtitre și banda asta derulat de la urmă, pot să doneze niște bănișori doar pentru a se implica, pentru a cunoaște mult mai multe despre aceste detalii. Bon, c'est quoi l'idée de ce film? Parce que c'est pas seulement du vin. Non. C'est la tradition, c'est la culture. Oui. Quoi encore? C'est pas uniquement un film sur le vin. C'est un film effectivement sur les traditions, sur les cultures, sur les légendes. Par exemple, quand nous sommes allés en Hongrie, nous avons rencontré des gens qui font du vin qui s'appelle Egri Bikaver. Ça veut dire sang de taureau. Bull's blood, sang de taureau. Il y a toute une légende autour de ce vin au XVIe siècle, quand les Hongrois se battaient contre les Turcs.
Ils étaient très grands, c'était des guerriers hongrois, et ils avaient des grosses barbes et ils buvaient le Egri Bikaver et ils avaient du vin qui coulait le long de leur barbe. Donc ils avaient la barbe très rouge et les Turcs avaient peur d'eux, ils pensaient qu'ils buvaient du sang de taureau. Ouais. Ah, c'est ça, j'ai pas étudié ça la leçon d'histoire. Deci filmul respectiv nu este doar despre vin, este despre legendele domeniului vitivinicol, este despre tradiții, despre cultură, pentru că există și legende pe care ei încearcă să le descifreze pe parcursul acestei pelicule. Bună oară, în secolul XVI existau bătălii între turci, croați, orice națiune și exista un grup de persoane care beau vin și ziceau că atunci când serveau vinul ăsta le curgea peste barbă. Bine, eu n-am barbă, Bertrand are, eu nu am. Și se făcea barba roșie. Respectiv, turcii s-au speriat, ziceau că ăștia beau sânge de taur și astfel au renunțat la luptă. Vous avez trouvé des légendes intéressantes ici à Moldavie ou pas encore? Oui, on a rencontré déjà 3 producteurs de vin ici en Moldavie, un petit peu partout, un petit peu au sud-est, sud-ouest, aux alentours de Chișinău. Oui, très intéressant. Mais en fait, ce que nous a appris cette aventure, surtout, c'est, comme vous l'avez dit, c'est pas seulement un film sur le vin, c'est aussi montrer que le vin, peu importe, enfin, c'est mieux s'il est bon. Mais ce qui fait qu'un vin est bon, c'est le moment où on le boit et avec qui on le boit. C'est le plus important, moi je suis sûre de ça. Au descoperit foarte multe lucruri interesante și despre vinul din Republica Moldova, cu zonele din sud, din nord, sud-est și tot așa mai departe. Important este să știi cu cine să servești acest vin. Je vous remercie beaucoup pour votre présence, pour ce que vous faites, mais je peux pas faire abstraction du fapt que tu as une bonne copine, c'est notre chanteuse, Victoria Mahu. C'est vrai. Et tu fais aussi des clips. Tu as travaillé avec elle pour faire une chanson d'or de tine d'or. Oui, tout à fait. Alors c'est vrai. C'est vrai. Quelle est la liaison entre vous? Depuis combien de temps vous connaissez? On s'est connus par hasard à Besançon. Parce qu'elle habite à Besançon depuis plus de 10 ans maintenant. Et elle m'a contacté pour faire une vidéo, un clip vidéo. Et c'était très rigolo parce que je connaissais déjà très bien la Moldavie. Et normalement, quand un Moldave parle de la Moldavie en France, personne ne connaît. Comprend parce que c'est. Quand elle m'a dit je viens de Moldavie, je fais de la musique en Moldavie, je dis mais bien sûr je connais la Moldavie, j'adore la Moldavie. Ah, c'est parfait. Ca să înțelegeți și dumneavoastră despre ce am discutat, Victoria Mahu este o interpretă destul de cunoscută și aici, dar și în Franța. S-au cunoscut din întâmplare în Besançon atunci când Victoria l-a rugat să-i facă regia pentru un videoclip și a încercat să explice oarecum unde se află Republica Moldova, despre ce e vorba și le-a zis stai liniștită, fată, că nu e atât de complicat, mie îmi place foarte mult Moldova, nu sunt la prima expérience, déjà avem și imaginile videoclipului. Je vous remercie encore une fois et je vous attends chaque fois ici en Moldavie avec le film déjà préparé pour la première. Oui. Merci beaucoup, așadar așteptăm premiera și zic eu, dacă tot am menționat-o pe Victoria Mahu, să-i transmitem și pupicei și salutări, pentru că ne e dor de ea și așteptăm acasă, dar să urmărim și colaborarea asta frumoasă dintre ei. Atât de mult când tu nu ești, eu arunc priviri absent atunci când ești departe și nu te găsesc. Parcă vin și parcă nu, departe e lumea, departe ești tu. În zadar încerc să amăgesc minutele și orele ce trec în șir. N-am răbdare să ajung la tine, dar e noapte și e prea târziu. Parcă e bine și parcă nu, departe e lumea, departe ești tu. Dor de